Domnul să fie cu voi. Și cu Duhul tău. Lectură din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. Mărire ție, Doamne! În acel timp, cei 11 discipoli au mers în Galileea pe muntele hotărât lor de Iisus. Cum l-au văzut, s-au prosternat în fața lui, dar unii se îndoiau. Apropiindu-se, Iisus le-a vorbit. Mi-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ. Așadar, mergând, faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i să țină toate câte v-am poruncit. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul lumii. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Sfintei Evanghelii Sfinte. Spune-ți-o, putem puțin, da? E un exercițiu pentru noi toți, iubiți credincioși. Prefer să purtăm această discuție cu copiii, pentru că ne ajută pe toți, dacă reușim împreună cu ei, să descifrăm, așa cum stă nouă oamenilor în putere. Și este mare adevărul pe care Biserica ne invită să le medităm. Ce sărbătoare am spus că este astăzi? Nu? Astăzi este sărbătoarea Sfintei Treimi. De ce? Adică e sărbătoare. Mai știi ce alte sărbători? O sărbătoare mare din biserică. Crăciunul este o zi de sărbătoare mare. Tu mai știi o sărbătoare a bisericii? O sărbătoare mare care ești la biserică. Paștele. O altă sărbătoare mare. Fiecare câte o sărbătoare. Care vă place vouă cel mai mult? O sărbătoare de la biserică. Duminica trecută, ce sărbătoare a fost? Rusalii. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă că noi sărbătorim? Sărbătorim de Crăciun, sărbătorim de Paști, sărbătorim de Rusalii, sărbătorim de Sfânta Treime. Ce e asta? Ce înseamnă că sărbătorim? Ce înseamnă sărbătorii? Mara, tu când sărbătorești, când faci o sărbătoare, ce faci? Ce fac oamenii când fac sărbătoare? Văd, tu ai făcut o sărbătoare până acum? Ce înseamnă a face sărbătoare? Hai copii, hai, scap sus. Stați aici cu noi, nu plecați, nu fugiți. Ce înseamnă a face sărbătoare? Lăduți. Paul. E greu. Ce înseamnă a face sărbătoare? Voi nu sărbătoriți niciodată. Dacă vă invită cineva la un banchet, nu vă duceți la sărbătoare? Cum se numește când mergeți la un banchet? E sărbătoare, nu fiecare își servează ziua de naștere sau își servează ziua numelui, nu? E un moment de sărbătoare. Sărbătoarea este un moment de sărbătoare, asta e clar. Nu e nimic de zis, nu? Adică e un moment de bucurie. Da? Noi, în general, suntem bucuroși. Voi, în general, sunteți bucuroși? Sau cum sunteți, în general? Toată ziua asta, dar lungul zi. Toată ziua sunteți veseli și bucuroși? Nu neapărat, nu? Viața noastră de fiecare zi nu e tot timpul un moment de bucurie. Sunt griji, sunt necazuri, sunt supărări, sunt tristeți, sunt preocupări, sunt și bucurii. Dar, vedeți, sunt aceste momente în care nouă ni se oferă posibilitatea să ne bucurăm. Nu, asta înseamnă sărbătoare. Ne bucurăm. Pentru ce vă bucurați când vă duceți la ziua de naștere a unui prieten? Vă place să mergeți la banchet, la sărbătoare? De ce? De ce îți place să mergi la o sărbătoare? De ce îți place să mergi la... Ai fost la un banchet, la o sărbare?
petrecere party, nu? Adică nu? Ne distrăm, se mănâncă, se bea un pic de suc, ne jucăm, nu? Sunt momente în țară. Ei, cum vine asta? Că Sfânta Treime e un moment de sărbătoare. E party astăzi? Facem party? De unde vine bucuria noastră? Pentru că, vedeți, asta este. De Crăciun e sărbătoare, nu? E cea mai mare sărbătoare pentru noi Crăciun, nu? De ce e sărbătoarea de Crăciun? Mama, de ce te bucuri de Crăciun? Sărbătorim Crăciun. Asta e cea mai mare bucurie a Crăciunului, faptul că sărbătorim Crăciun, nu? Dar de ce sărbătorim? Adică ce sărbătorim la Crăciun? E mare lucru. Nu mi-a spus de Moș Crăciun. Deja e mare lucru, nu? Cei mai mulți copii se bucură de Crăciun pentru că vine Moș Crăciun, nu? Dar nu asta este cea mai mare bucurie pentru noi creștini. Cea mai bucurie pentru noi creștini este că s-a născut Iisus. Nu? Și după aceea nici măcar n-ar fi venit Moș Crăciun dacă nu se năștea Iisus. N-avea de unde să vină. Pentru că din iubirea lui Iisus, Moș Crăciun are puterea să facă darul la tuturor copii. Dar astăzi, asta e marea mea întrebare și vreau să înțeleg cu voi și împreună cu toți creștinii, nu? De ce este sărbătoare? Nu, e sărbătoarea de Crăciun că s-a născut Iisus. E sărbătoarea de Paști că a înviat Iisus, nu? Și atunci am văzut, a învins moartea. E sărbătoarea înălțării de ce? Că ne-a deschis cerurile, nu? E sărbătoarea Rusalilor de ce? Ce e mare bucurie de Rusalii? Că ne-a fost făcut darul cel mai prețios nouă oamenilor. Acela de a trăi viața în Duhul. Ce e așa mare sărbătoare? Sfânta Treime. Ce medităm noi astăzi? De ce ne bucurăm? Păi, vă bucurați astăzi? Nu prea se vede o mare bucurie de viațele voastre. Mai întâi să vedem ce este Sfânta Treime. Ați auzit de Sfânta Treime? Voi ăștia mai mari ați auzit, nu? Ce este Sfânta Treime? Ștefan. Sfânta Treime sunt cele trei persoane care se află în Iisus. În Domnul. Aici există Dumnezeu și Dumnezeu este Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. E ceva așa, Dumnezeu e ceva, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt e altceva. Aici e cea mai mare dificultate, nu? Sfânta Treime este tocmai imaginea pe care noi avem despre Dumnezeu. Cum este Dumnezeul nostru? Cum este Dumnezeul în care credem noi? Este unul? Sunt mai mulți? Câți Dumnezei sunt? Și atunci Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt ce sunt? Asta e cea mai mare provocare a creștinismului. Un Dumnezeu în trei persoane. Haideți să vedem, mai există și altfel. Noi creștinii avem această imagine despre Dumnezeu. De unde știm noi că așa este Dumnezeu? Cine l-a văzut pe Dumnezeu și ne-a spus nouă că așa este Dumnezeu? L-a văzut pe Dumnezeu. Cine l-a văzut pe Dumnezeu, Ștefan? Și ne-a spus nouă cum este? Iisus. Doar Iisus. Iisus este cel care, fiind Dumnezeu, l-a văzut pe Dumnezeu și ne-a spus nouă. Atenție, Dumnezeu nu este unul corp care tare, mare, singur, nu are treabă cu nimeni, nu-L interesează nimic. Dumnezeu este Tată, este Fiu, este Duh Sfânt, este iubirea aceasta în care se dăruiește vouă oamenilor. Dar mai sunt și alte religii, în afară de creștinism, pe fața Pământului. Voi mai știți și alte religii? Paul, voi mi-au auzit de alte religii, în afară de creștini. Mai sunt și altfel de oameni care se închină lui Dumnezeu? Budismul. Budismul este o religie, o altă religie. Ortodoxii nu sunt o altă religie. Ortodoxii sunt creștini, o altă biserică din sânul creștinismului. Ortodoxii tot într-un Dumnezeu, în trei persoane cred. Budiștii, ce fel de Dumnezeu au budiști? Deja e prea mult, nu vreau să vă încurc prea tare. Voi ați auzit de zei? Hai că asta trebuie să vă auzit. Cine sunt zei? Ce sunt acești zei?
ce desene animate ați văzut voi, dar sigur sunt zei acolo. Zei, zeițe, zâne. Câte zâne știi doar? Câte zâne și zeițe și zei știți voi? Vedeți, înainte de a veni Hristos, sau înainte ca religia aceasta a creștinismului să umple pământul, cei mai mulți pe fața pământului sunt creștini. Oamenii înainte credeau în tot felul de zei. Nu? Cum se numește această religie care crede în mai mulți zei? Adică care nu? Ce făceau oamenii? Priveau și spuneau întrebarea, cine a făcut asta, cine a făcut cealaltă, cine a făcut cealaltă? Nu ați auzit? Ați făcut la școală deloc de zei din Olimp, din vechea Grecie, Zeus. Și ce știi despre zei și zeițe? Ai avut curiozitatea să o citești? Zeus, Atena, zeița Atena, zeița războiului, sau zeița înțelepciunii, Marte, Ares, nu? Acestea sunt numele fie în latină, fie în greacă. Venus, nu? Toate planetele acestea pe care le cunoaștem noi au nume de zei și zeițe din Olimpul Antic. De ce? Pentru că înainte, pentru oameni, cerul acesta nu era plin de zei. Pentru fiecare idee pe care aveau oamenii, dădeau câte un zeu. Zeu nu știu care, zeu nu știu care, zeu nu știu care. Nu? Oamenii, riscul care este, vedeți, drama este că astăzi ne întoarcem foarte mult la păgânism. Sunt tot mai mulți oameni care încep să creadă mai mulți în zei decât în Dumnezeul creștin. Ei, ce ne-a dus nouă Hristos? Asta e noutatea. Religiile acestea se numesc politeiste. Da? Religii politeiste. Politeos, care au mai mulți zei. Religia creștină este o religie monoteistă. Ai măcar niște cuvinte de băgați în cap, da? Le rețineți, da? E important pentru cultura voastră generală, ca să înțelegeți. Politeismul, cei care au mai mulți zei, și creștinismul, sau monoteismul, care religii monoteiste mai sunt cine mai crede într-un singur zeu, într-un singur Dumnezeu, în afară de creștini. Budiștii nu cred în zei, pentru că budiștii e altceva, e nimic, nu sunt monoteiști budiști. Evreii și musulmanii. Noi creștini, evrei și musulmanii, credem într-un singur Dumnezeu. Diferența este că între creștini, evrei și musulmani, noi spunem că Dumnezeul nostru nu este un Dumnezeu singur, solitar, atotputernic, care stă acolo singur și stă toată ziua și nu urmărește. Deci Dumnezeul nostru este o relație în Dumnezeul nostru. E o relație de iubire. Dumnezeu este o iubire care iubește atât de mult încât se dăruiește pe sine Fiului și există o iubire atât de mare între Tatăl și Fiul, încât iubirea aceasta este Duhul Sfânt. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt formează împreună, sunt împreună un singur Dumnezeu. Nu? Ăsta este adevărul profund al credinței noastre. Și de ce e mare bucurie asta? De ce ar trebui să ne bucurăm noi? Pentru că avem această deosebită, e extraordinară credința aceasta noastră. E un motiv de bucurie sau gata, închidem cărțile, plecăm acasă, nu avem ce să ne bucurăm. Singura noastră bucurie e să facem parte. Există și altfel de bucurii. Există bucuriile profunde, nu ale inimii, care uitându-se în ea însă și uitându-se în jurul ei, descoperă frumusețea lui. Frumusețea Universului. Ce ne spune nouă Dumnezeu despre noi înșine? Pentru că asta este, până la urmă, scopul profund al acestei sărbători. Noi, cunoscându-L pe Dumnezeu, ne cunoaștem de fapt pe noi înșine. Sfântul Augustin are o expresie foarte frumoasă. Spune el, cunoscându-te pe tine, să mă cunosc pe mine. Și cunoscându-mă profund pe mine, să te descoper pe tine.
De aceea, vedeți, este mare sărbătoare astăzi, pentru că noi, recunoscând în Dumnezeu iubire, ce înțelegem despre noi? Pentru ce suntem făcuți noi oameni? Să fim singuri, egoiști, solitari, să ne gândim doar la noi înșine, să ne gândim cum să ne folosim de ceilalți, să ne gândim cum să-i folosim pe ceilalți în interesul nostru. Ăsta este omul. Așa este Dumnezeu pe care privim noi. Noi când venim la biserică, ce învățăm? Să fim egoiști? Să fim individualiști? Să ne preocupăm doar pentru noi? Sau ce vedem noi? Ce ne spune nouă Dumnezeu despre noi? Cum suntem? Pentru ce suntem făcuți noi? Paul, tu pentru ce ai fost adus în această lume? Ai venit așa, din întâmplare? Din întâmplare am venit aici pe fața Pământului? A aruncat cineva cu zavră și a zis, gata, voi pe pământ, toți. De ce suntem aici? Puteam să nu fim? Merită cineva? Are cineva dintre noi dreptul să fie pe acest pământ? Putem să fim, putem la fel de bine să nu fim. Dar dacă suntem, de ce suntem aici? Pentru că Dumnezeu vrea să se distreze cu noi, vrea să ne vadă cum suferim, cum ne chinuim, sau ce vrea Dumnezeu? Asta este marea sărbătoare. Vedeți? Voi când vă uitați în oglindă, mai acum când te uiți în oglindă, te bucur. Eu vă văd pe voi toți în oglindă. Da. Zâmbet așa de vă place să vă vedeți în oglindă, nu? Vă uitați în oglindă? Paul, te uiți în oglindă? Niciodată. Trebuie să crește un pic mai mult. Eu vă ăștia ministranții ăștia un pic mai mult. Înainte de slujbă, toți trebuie să uităm în oglindă și să iubește. De ce? Vă place să vă vedeți în oglindă? Ne place, nu? Din principiu, dacă suntem cât de cât echilibrați, mai sunt și cei care încep să urască ceea ce văd în oglindă. Da? Un om echilibrat, da. E mulțumit cu ceea ce vede. Nu? Vedeți, noi când venim la Sfânta Liturghie, e ca și cum ne-am uitat într-o oglindă. Dar e o oglindă minunată. Știți de ce? Pentru că în oglinda aceasta care este Dumnezeu, noi nu vedem partea noastră urâtă. Noi vedem doar ceea ce avem mai frumos în noi. Și ceea ce avem noi mai frumos în noi. Care e lucrul cel mai frumos pe care ne l-a dat nouă Dumnezeu? Care e darul cel mai minunat pe care ne-l dă nouă Dumnezeu? Când venim la Sfânta Liturghie. Și am ascultat că în rugăciunea de la început, când spunea Dumnezeu Tatăl, care ne dă pe Fiul Său cuvântul adevărului și pe Duhul Sfânt, care este darul Sfințeniei. Vedeți, noi când venim la biserică, și tocmai de aceea vă spuneam, e important să învățăm să ne bucurăm doar pentru ceea ce mâncăm, bem, ne jucăm. Zice, asta e necesar în viață. Dar nu asta face viața noastră. Ceea ce face viața noastră frumoasă și la fel de important pentru voi, ci pentru cei mai mari. E imaginea noastră, nu pe care, sau e ceea ce noi vedem despre noi înșine în Dumnezeu Sfânta Treime. Suntem făcuți pentru adevăr și pentru bunătate. Asta vedem noi în Sfânta Treime. Dumnezeu care este Sfântul Augustin ne spune, nu? Dumnezeu este, iubește și cunoaște. Noi oamenii venim la biserică tocmai pentru a învăța să fim, cunoscând și iubind. Asta ne face oameni. Nu cât de mult ne jucăm, nu cât de mult ne mâncăm, nu cât de mult bem, nu cât de mult ne distrăm. Ci cât de mult reușim, nu? Contemplând chipul Sfintei Treimi, recunoscându-ne pe noi înșine în ceea ce suntem, cunoaștem și iubim. Da? Repet. E greu, nu? Oricum, rămânem cu această idee. Cei mai mici, pentru cei mai mari, sper să plecând de la ceea ce spune Sfântul Augustin, cunoscându-L pe Dumnezeu, le cunoaștem pe noi înșine. Cunoscându-ne pe noi înșine, cunoaștem profunda identitatea lui Dumnezeu. Pentru voi, clar, da? Un singur Dumnezeu în 3 persoane. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Lăudați să fie Iisus Hristos.